Salutare! Voi ați cerut, iar noi am făcut. În tutorialul de astăzi vă arătăm cum se desface stema de pe haion. Știm că o să vă legați din nou de aspectul mașinii, dar am filmat în grabă și ne-am folosit de un haion din dezmembrări. Folosim o unealtă din plastic. Stema este prinsă în 4 clipsuri. Nu uita să te abonezi!